mondiale tratamentul este banal de simplu. Așa și spectacole nu cer oamenilor mai să execute o mișcare sau să... L-am întâlnit pe Paul sau pe Lelia, bine, ne-am întâlnit prin arivare și astfel ne-am fi întâlnit. Dar nu s-ar fi închegat maioneza dacă nu aș fi simțit trăzneala din ei și din mine. Pe acest trăznic, când vorbesc de trăzneală, vorbesc de trăzneala unui Charlie Chaplin. Rămân în stadiul de sport de masă. Voi găsi proiecte, să-i atragem în competiții pentru nivelul lor și poate din cei care nu au fost descoperiți la momentul respectiv să ajungă în grădina performanței. La finalul audierii, parlamentarii au avizat-o favorabil în unanimitate pe Elisabeta Lipă la conducerea Ministerului Tineretului și Sportului. Tot în comisiile reunite pentru învățământ, știință, tineret și sport din Senat și Camera Deputaților a fost audiat luni și Adrian Curaj, propus pentru a prelua portofoliul Ministerului Educației Naționale. Adrian Curaj este profesor la Universitatea Politehnică București și a fost consultant al Băncii Mondiale,